în vamă pe acolo, se alcoolizează și bărbații, se alcoolizează și femeile. Nu mai plânge, Cipi. Direct pe capota mașinii de dormeam noi în ea, venea una să-i facă muie lui unul, știi? Bine că n-a fost invers. Bun. S-a trezit România, Lucian al meu, din somn. Direct telefonul, direct cu blitz. Stresule, îi suge pula, băi! Ia uite, băi, îi suge pula! Dă-i bă la muie, dă-i la muie că filmez! Era cu ăsta, ești nebun, era cu blitzul în fața lui aia, nu mai vedea, luase flash aia, nu mai vedea să bage pula în gură, ești nebun, își vedea cu pula pe la nas, băga pula în blitz, făcea, stai că nu mai văd, ăla și ăla rup de beat, bă, rup de beți amândoi, ești nebun pe capotă, rup de beți, cu mâna cealaltă ținea pe România, Lucian îl prinsese de tricou, făcea, stai să... Așa stăteam, mă, mâncați, deci ăla o ținea pe aia, încerca să-i bage pula în gâși, pe România Lucian îl ținea, România Lucian era hai bă, dă-i la muie, bă, că filmez, dă-i, uite bă, stresule, dă la muie, trezește-te, bă! Că el nefiind învățat cu vama, nu știa că se mai întâmplă de-astea, știi? Și făcea ăla